Salutare, dragi prieteni! Vă salut de la Oradea și am vrut să fac un video în crescătorie pentru că azi vom și îmbarca porumbei, deși după cum vedeți afară plouă, e foarte frig. Mi se pare că vine iarna. Am avut parte de o primăvară în Oradea și în România în general extrem de capricioasă. Cel puțin eu nu țin minte o lună mai atât de ciudată ca și cea din anul acesta. Am să vă fac o prezentare la porumbei. Înainte de asta, însă, săptămâna trecută am intrat la prima etapă de concurs. Până atunci am făcut câteva antrenamente pe cont propriu, ultimul fiind făcut la 200 de km la Budapesta, înainte cu o săptămână de etapa de concurs de 310, iar în mijlocul săptămânii am mai făcut un antrenament de 70 de km. În prealabil au fost câteva antrenamente, pornind de la 30-40 de km, 70 de km, 110 și după aia la Budapesta. Sosirile au fost exact cum ne așteptam, nu foarte bune, ca să fiu sincer. Programul pe care l-am experimentat anul ăsta cu porumbei pe o perioadă atât de lungă, sincer, nu mă entuziasmează până în acest moment, în comparație cu programul de femele pe care le aveam noi în anii trecuți. Dar mergem înainte și vedem ce se va întâmpla. Porumbei au venit acasă și după masă au fost separați, au fost trecuți la văduvie și trecuți pe voliere. Aici sunt femelele, acolo sunt masculii și astăzi, așa cum v-am spus, avem îmbarcare. Pentru că am luat programul lui Frank McLaughlin din SUA, porumbeii n-au mai fost lăsați afară, au avut parte de două antrenamente, unul la 50 de km pe care am reușit cu Hugh Weiss să-l strecor marți după masă, în condițiile în care vremea nu era foarte bună și au și prins o ploaie care a venit pe neașteptate. Scuzați-mă, luni a fost făcut acesta și ieri, miercuri dimineața, au fost la 110 km. Au primit orz pe toată perioada. Marți seara au primit jumătate orz, jumătate concurs, iar de ieri porumbei au primit mâncare de concurs. Le-am mai dat astăzi un amestec de alune cu cașcaval făcut la blender. Într-o zi o să vă arăt și acea rețetă pentru grăsimi. Minerale, chiar și acum ne pregătim să dăm masculilor o cutie de grit. Ideea este că în aceste ultimele 2 zile porumbei au primit toate bunătățile lumii, mâncare foarte bună, alune, așa cum am spus, alune cu cașcaval. Le și vedeți aici, alune cu cașcaval, peste care am pus și vitamineral. Okay. Cam aceasta este situația la noi în crescătorie în acest moment. Diseară vom îmbarca pentru 370 de km. Este o etapă pe care noi la Bihor o facem cu 2 nopți în mașină. Porumbei așadar mâine vor primi mâncare de 2 ori pe mașină. O mâncare de tip concurs. Van Robais 29 este alegerea colegilor mei de la filială pentru a o da porumbeilor și sperăm ca această primă etapă, deja porumbeii să înceapă să se desfășoare puțin altfel, deși fiind în prima săptămână după trecerea la văduvie, nici aici așteptările nu sunt extrem de ridicate. Am trimis și la analize, porumbeii par ok, nu sunt probleme deosebite, dar încă o dată sistemul pe care l-am adoptat, cel în care primele 4 etape am dus noi porumbei la antrenament, fiind la natural, nu este neapărat un sistem care să îmi placă, ca să zic așa. Diferențe majore față de sistemul de văduvie a femelelor pe care îl stăpâneam foarte bine. În schimb, vreau să merg cât mai mult pe acest sistem pentru a putea trage o concluzie. Pentru că s-ar putea să relaționez eu foarte bine cu sistemul ăsta la natural. Vremea de afară, umezeală foarte multă, porumbeii nu sunt foarte încântați de ceea ce se întâmplă, dar una peste alta, în acest moment, sunt destul de pregătiți de etapă. Gușile pline, aseară au mâncat pe săturate, mâncare de concurs, azi au mâncat din nou pe săturate, mâncare de concurs. Ieri le-am dat impact, aseară le-am dat impact în apa de băut, ieri dimineață după etapă le-am dat
Aminoforte, după antrenamentul de 110 km. Iar astăzi au primit Respinatura, nou produs de la CES Pharma pentru respirație, pentru curățarea mucusului din gât, în special de asta îl dau. Și tot aseară le-am dat o picătură de Yellow Drops pe cioc. Hai mă! Aici sunt masculii și dincolo sunt femelele. Sunt 21 de femele, le-am mai adăugat un perete de boxe și, așa cum v-am spus, nici ele și nici eu nu suntem foarte încântați de vremea care este afară. Și este pentru prima dată când încerc să concurez pe acest sistem în care porumbeii nu sunt lăsați afară, sunt doar duși la antrenament. Cred că o concluzie mai bună o vom avea după etapa de 500 de km care vine cealaltă săptămână. Deci sâmbătă 370, următoarea sâmbătă 490 și cam 500 de km la noi. Cred că atunci, după 2 săptămâni de văduvie, voi putea trage o concluzie mai clară despre cum se mișcă porumbeii pe acest sistem. Aici se văd deja primii puișori pe anul ăsta, o parte au plecat în Germania, o parte au fost aduși acasă. Cam aceasta este situația la noi în crescătorie. Țineți aproape pentru că avem videouri interesante, informări din crescătoria noastră și interviuri deosebite, informări și atunci când lucrurile merg foarte bine, dar și atunci când lucrurile nu merg cum ar trebui, pentru că scopul principal al acestui canal este să învățăm împreună și întotdeauna înveți mai bine din greșeli decât din succese, însă sunt convins că odată cu trecerea la văduvie și cu o atenție mai deosebită, plus odată cu schimbarea vremii pe care o așteptăm din tot sufletul, cu încălzirea vremii, lucrurile vor sta din ce în ce mai bine. Până atunci, vă salut de aici, de la Oradea. Dacă încă nu v-ați abonat la canalul meu, vă invit din suflet să o faceți și, după cum vedeți, fie vreme bună, fie vreme rea, noi suntem alături de porumbei și nu uităm nici de aceste videouri prin care vă informăm ce se întâmplă în crescătoria noastră. Mult succes tuturor!